Well, thank you very much for inviting my wife and myself here to Romania. And it's really, it's a pleasure for us to be here. This is the first time for myself and my wife to be in Romania. We've been in many other countries in the world, so we really look forward to coming to Romania when the invitation was given to us. Domnul Schmeiser se află împreună cu soția sa, care este aici cu noi în sală pentru prima dată în România și este foarte bucuros de această vizită. The main reason I'm here today is to bring you information what has happened with GMOs in Canada, or what we call genetic modified organisms. Motivul principal al vizitei domnului Schmeiser în România este să ofere României informații în legătură cu ceea ce s-a întâmplat în Canada de când a fost introdusă în cultură comercială, organismele modificate genetic. In Western Canada, where my wife and I farm, we were known as seed developers and seed savers in rapeseed or rapeseed. And we were doing that research for over 50 years. Percy și soția sa sunt fermieri din vestul Canadei și în ultimii 50 de ani au dezvoltat împreună și au ameliorat soiuri locale de rapiță obișnuită. And the reason we were doing that, we were doing that research for disease control, increased yields, and so on. And so it was a very important work for us to do this. Au recurs la crearea propriilor soiuri și ameliorarea lor pentru a lupta mai bine împotriva dăunătorilor și pentru a avea recolte mai mari în mod natural. My wife did a lot of that work in the research, but because I was involved in other activities, I was a member of the provincial parliament, I was in government, and in my role in government, I was in agriculture, and I thought I always worked for rules, laws, regulations that would benefit farmers. Mai mult, familia Schmeiser, special Percy, a fost implicat și a fost parte din guvernul local din acea regiune pentru a se asigura că asemenea practici vor dura mai mult timp și că vor fi preluate și de alți fermieri din zonă. So that gives you a brief background. Now, GMOs were introduced into Canada and the United States at exactly the same time, 1996, with 4 crops. Pentru prima oară în lume, organismele modificate genetic au fost introduse în Canada și în Statele Unite ale Americii în 1996 și au fost 4 plante deodată, 4 specii diferite. And the 4 crops was maize, cotton, soya, and rapeseed. Cele 4 plante au fost porumb, rapiță, bumbac și soia. And the GMO crop that was really of a concern to Canada mainly was rapeseed, because we are one of the world's biggest producers of rapeseed. Cea mai importantă plantă era rapița, întrucât Canada este recunoscută ca fiind principalul producător de rapiță din lume. Now, GMOs, there are many issues to GMOs that we have found out, because we've had GMOs now for 14 full crop years. Există de mai bine de 14 ani deja culturi de OMG în Canada. So you not only have the issue of seeds and plants, we now have the environmental issue, we have the health issue, we have the law issue, the liability issue, but especially the issue of farmers not losing their rights to their seeds or plants, and you can no longer have an organic farm. Problemele care apar de aici nu sunt doar cele legate de mediu, ci și cele ale fermierilor care nu își mai pot păstra semințe libere de OMG. And if I go back to 1996, this is what farmers were told. Increased yields, less chemicals, more nutritious. La vremea introducerii OMG-urilor, în 96, companiile au spus fermierilor că aceste plante vor oferi recolte mai mari și vor fi mai nutritive și se vor folosi mai puține pesticide.
And they also said, now we'd be able to feed the hungry and starving world. Now we would be able to have sustainable agriculture. Pentru a hrăni întreaga lume și pentru a avea o agricultură durabilă. And believe me, after the first year of GMOs, exactly the opposite started to happen. La doar un an de la introducerea în cultură, exact opusul a început să se întâmple. First of all, the yields will go down drastically, especially in soya and rapeseed. Recoltele de soia și de rapiță au scăzut după primul an. And some of the figures from our Department of Agriculture, rapeseed about 10%, soya about 15% down. Conform datelor oficiale, la rapiță, producția a scăzut cu 10% și la soia cu 15% după primul an. I think the greatest harm that has happened is that with GMOs, you will use at least 3 times more chemicals than ever before once you introduce, as I said, GMOs. Iar cantitatea de pesticide a crescut și a semnificativ. 3 times, you said? At least 3 times more. Cel puțin de 3 ori. Iată detalii legate de ceea ce i s-a întâmplat familiei Schmeiser atunci când au fost contaminați cu produse modificată genetic, dar vrea să mai adauge câteva aspecte legate de OMG-uri. If these 3 or 4 main important points that happen with GMOs. Number 1, there's absolutely no coexistence. It all becomes GMOs. Primul lucru este faptul că coexistența nu este posibilă în realitate, așa cum pretind companiile care le-au introdus. În final ne vom sfârși doar cu OMG-uri în câmpii care sunt sensitive. You no longer can have an organic farmer. You no longer can have a conventional farmer. It only becomes GMO farmers. Nu mai poți cultiva convențional, nu mai poți cultiva ecologic, totul devine OMG. Secondly, you cannot contain the GMOs once you release it into the environment. Odată introduse în mediu, nu mai pot fi controlate. You cannot control pollen flown in the wind or by bees. Polenul nu poate fi controlat pentru că vântul și insectele polenizatoare transportă polenul modificat genetic. You cannot control seeds from blown in the wind or transportation from farmers to the market or to the processing. So you cannot have containment. It will spread. Vântul poate transporta semințele, mijloacele de transport pot duce semințele și le răspândi pe câmpuri învecinate. Practic, pe întreg lanțul de producție, contaminarea poate apărea. Several years ago, when I was in Germany, I heard the company say, especially Monsanto, say, all a farmer has to do is leave a buffer strip, 5 meters, 15 meters. But I don't care if you leave 50 kilometers, it will still spread. Acum câțiva ani, într-o vizită în Germania, domnul Schmeiser a auzit fermieri discutând despre zone tampon de izolare între culturi modificate genetic și nemodificate genetic. Se discuta despre 5 metri, 50 de metri, dar Percy spune că după experiența personală, nici 50 de kilometri nu sunt de ajuns. How bad are the GMOs now in Canada? Cât de gravă este situația astăzi în Canada? We no longer have any pure rapeseed left in Canada. It is now all GMO. Nu a mai rămas nici urmă de rapiță convențională sau ecologică în Canada. Totul este modificat genetic. We no longer have any pure soya seed left in Canada. It is now all GMO. Nu a mai rămas nici urmă de soia obișnuită în Canada. Totul este modificat genetic.